foarte oribil. Nu, nu vreau de gust! Nu vreau de gust! Ce mă fac? Salut! Și bine v-am regăsit la un nou video, așa cum îi place lui Felix, oameni buni, cu mâncare! Astăzi vom face înghețată bună versus înghețată rea, dar, înainte de asta... Felix, dar ce bine arăți! Știi că mă simt tare bine! Și eu mă simt super cool pentru că avem măști cu... Cocolix! A mea este, bineînțeles, roz de piti! Desigur, trebuie altceva. Dar masca ta este galben. Galben, am zis galben. Am scos noua colecție. Colecție de măști cu Cocolix pentru că voi ați vrut foarte, foarte mult. Așadar, dacă vreți să vă cumpărați, aveți linkul imediat sub video în descriere. Și am scos, teoretic, practic am scos trei tipuri. Trei tipuri. Roz aliu de piti. Roz de piti. Galben de gamer. Galben de gamer. Și mai una. Am un zâmbet ca la Cocolix. Și eu, ia uitați ce zâmbăreață sunt, am dinții albi și aveți un fel de monstruleț. Noile măști, în două culori, zâmbește. Alb și negru. Care vă place cel mai mult, micilor de coco, ziceți în comentarii. Eu sunt foarte curioasă să văd pe care o să vă comandați voi. Și nu uitați, ca de obicei, să puneți poze cu voi pe Instagram, da. Să-mi dați tag și să vă văd purtând-o. Și ce e fain la măștile astea că sunt ajustabile în funcție de cât ai capul, mic sau mare. Da, aceeași mască vine și pe capul meu de finuță. Pe capul Felix de... Ce e că sunt inteligent? De gamer! Ideea este că îmi plac măștile astea foarte mult și îmi place și asta. Deci eu când mă la o pizza, uite, asta e pizza mea. Uite, asta să sunt. Arăți foarte bine, Felix. Sunt foarte jos cum o să vă stea aceste măști și nu uitați că asta este o ediție limitată. Va ține doar o lună de zile, așa că luați-le acum. Pentru că după le scoatem și punem altele. Ideea este că dacă vedem cu măștile pe stradă, vă zicem hei! Da! Am mai făcut-o până acum, m-am întâlnit, să zis hei! Ce faci cu masca asta? Zis, capule, Felix. Eu zic că sunt super cool. Mie este bine. Eu sunt puțin mai cool decât tine. Bine, dar de ce? Ia! Eu zic să Felix să zâmbească. Partea asta e așa faină, partea asta este... Crucilor de cocos, astăzi vom face înghețată bună versus înghețată rea și vedeți, aici în fața noastră avem o mulțime de sosuri. În partea lui Felix sunt sosuri bune, iar în partea mea sunt sosuri rele. Da. Dar avem aici bilețele pe care le vom extrage și crucilor de cocos, haideți să strângem 50.000 de coco-like-uri și aveți 5 secunde la dispoziție ca să apăsați butonul de coco-like. 5, 4, 3, 2... 1. Cristina, ai tatuaj? Da, am tatuaj. Deci Cristina are o chestie pe anumit tatuaj, dar... Da, am tatuaj. Ziceți dacă ați reușit să apăsați butonul de coco like în cele 5 secunde. Oricum, vreau să ziceți care este înghețata voastră preferată. Înghețata mea preferată, înghețata de vanilie. Unele dintre lucruri de aici nu le-aș mânca nici pe pâine, așa că sunt curios cum o să fie pe înghețata. Da, sunt foarte curioasă să văd ce gusturi au nucile mele de cocos. Eu am gust dintr-o la super basic, înghețata de vanilie, ciocolată albă. Ție care îți place? Nu prea îmi place așa mult înghețata, mai gust așa pentru că e cald, dar în rest ar prepara pe bine! Ok, nucilor de cocos, dacă ați apăsat butonul de coco like, eu zic să-i dăm drumul și anume, cine va alege primul top? Mersi. Felix, cine va alege primul? Bă, ce grumbit de Felix, e vorba de mâncare. Asta e pentru tine! Am ales pentru tine, Cristina Muștar! Nu, e pentru tine! Scrie mier... Aleg pentru mine, să vedem dacă sunt norocoasă. Eu sunt hashtag super norocoasă. Ceva bun. Ce ești curios? Ton! Ton! Nu se crede! Deci este prima dată când am luat ton dintr-o ăsta. La sos. Sos de ton. Chestia este că, nucilor de cocos, avem aici, arată și pe aia ta, două feluri de înghețată, una cu vanile și una cu ciocolată. Ce crezi că merge mai bine? Cu muștar, ciocolata sau... Ciocolata. Ia uitați ce am eu aici, cornet, servește-te, Felix. Să mă servesc și eu cu cornet de înghețată. Wow, ce înghețată faină, Cristina, îți mulțumesc! Bă, Felix, ce bine arată înghețata asta, ia să vedem cum iei tu. Ca în filme, ia uite așa. E rândul meu și iau, eu o să-mi iau așa frumos. Nu-ți lua mult! Ba da. Că nu-ți place tonul, ce faci cu înghețata după, Cristina? Ca să arate frumos! A, Cristina. Uite pe a mea. Uite a mea arată mai bine, hai, vezi? Uite a mea. Uite, așa trebuie să arate. Te văd eu cum mănânci cu ton. Da, pune-ți ton. Felix, îmi pun ton. Pune-ți ton, Cristina. Nucilor de coco, sunteți gata să-mi pune pun mult. Ton? Ce urmă miroase. Pune acolo. Cum să pun? Așa, pune peste tot, să nu prinzi o bucată fără. Deja miroase. Mai pune, Cristina, că miroase foarte urât. Gata, oprește-te. Așa, Felix, că trebuie să dea bine la video. Vax.
Înghețată cu ton. Auzi, dar dacă ai pune niște bombonele pe deasupra, ai putea să faci o farță cuiva. Și au venit un pescăruș din viteză și odată... Faci o farță cuiva, habar n-are. Da, mirosă, Cristina, mirosă un fel de pateu uitat în soare. Frate, trebuia să amesteci muștarul ăsta, curge zeamă. Este rândul lui Felix să-și pună pe înghețata lui muștar, dar pune și tu frumos, zici că faci un porumbel. Oameni buni, faci ură miroase. Felix, ai dat zeamă de muștar cu masă. Mamă, când zici că a venit un pasăre. Și la tine la fel. La tine arată mai urât. Urați-ne baftă în comentarii, pentru că, sincer, e cel mai urât înghețată pe care l-am văzut vreodată. Dar mirosul, Cristina. Mine cel mai mult mă deranjează mirosul de cornet, Cristina. E făcut din carton. Am început să mă obișnuiesc. Sper că nu-i folosit din hârtie igienică, că nu-i folosit ceva. Că miroase. Hai, Felix, noroc. Știi ce-mi place? Că măcar am doar în înghețatele, că dacă tu ai fi avut cu sprinkles, tot, trebuie și... Sper măcar să fie înghețata bună. Stai că nu m-a răgut înghețata. A, da. Bună. Da. Ok. Cu muștar, haideți. 2, 3 și cu ton. E bun. E bun tonul ăsta, frate. Mamă, ce muștar caltativ de care. Dijon, frate, n-am mâncat în viața mea, uite, originale. Cât de dat pe ăsta? Am sperat că ar trebui să mai luăm ton dintr-o, dar e bun. Serios? Mm-hmm. Noi de obicei facem videole astea cu mâncare pe stomacul gol. Și prin urmare, chiar și înghețata cu ton este bună. Am gustat puțin cornet. Frate, ce bună! E genial. E muștar până la calitativ. Păi îmi las asta pentru mai târziu. Sincer, credeam că va fi rea, dar nu este așa de rea. Le recomand românilor un cornet din ăsta cu mici și peste muștar de joc. Celor de vă se pare că prima rundă a fost un adevărat succes. Felix este fericit chiar. Ce muștar bun, frate, acum eu le fac reclamă într-un fel, dar să nu vă cumpărați ca să prind în magazin. Cine ia? Și eu, dar fără să te uiți. Cum să nu-i că le-ai... Oh my god. Bomboane colorate! Nu! Bomboane care-s? Astea! Aaaa, astea-s faine! Astea sunt! Știți ce mai ca mie? Sos de hrean! Va fi o înghețată iute! Ia asta este înghețata lui Felix pe care își va pune bombonele colorate! Oh, ce bine arată, Felix! Nu, sunt geloasă, dar să știi că oricum sunt numai euri! Iar eu pe asta am să-mi pun hrean! Măcar este mai sănătos. Aoleu, și ăsta nu este orice fel de hrean, este hrean cu maioneză. Da, arată destul de bine. Tot da, așa iute. Arată foarte bine. Felix, miroase foarte urât hreanul ăsta cu maioneză. Oamenii mâncă din astea colorate pe tort. Mm-hmm. Te-am gustat mai înainte una, zic, piatră. Felix, eu îți urez baftă. Mersi, țin-te hrean înghețată, vezi. 2, 3 și... Ce tare. Cum e? Bun. De astea din vicesc făcute din pietre? Din zahăr, Felix, plus multe, multe euri. Măi, să știți că nu e chiar așa de rău, doar că n-aș putea să mănânc așa ceva. La tine, Felix? Cam tare. Nu pot să mă bucur de viață cu astea. Astea-s doar de poză. Hm? Cum e? Obișnuiesc. Ați vreo să. Asta e desfăndător de nas, nu mai luați din lumea care puneți așa iarna. Din ăsta ați văzut, înghețată frean. Măi bun! Vreau următoarea! Sper să-mi pici ceva bun. Tu mai mult mult. Felix, ești pregătit pentru runda a treia? Aaaa, îmi place! Sos de zmeură! Sos de zmeură! Ce-ați picat? Mai fain al tău, dar cred că e mai fain al meu. Sirop de agave. Aaa, tu ești sănătos și n-am mâncat sirop de agave, doar l-am cumpărat și n-am mâncat. Da, siropul de agave îmi place foarte mult, Felix, dar și mie îmi place foarte mult. Acesta este siropul de agave. Aaa! Ia! Miroase foarte bine. Haide, Felix, să vedem cum pui tu sosul de zmeură pe această înghețată delicioasă. Oh my god, cum arată! Felix! Este rândul meu să-mi pun sirop de agave. Cine ai rasă tort pe mine? Ai grijă! Stai pe vertical! Wow! Ia uitați-o la mine, efectiv, sunt pe mână peste tot, dar ai cu zmeură. A curs efectiv peste tot. Felix, eu zic să-i dăm drumul. Asta este înghețată Messi. Înghețată murdară. 2, 3 și... Foarte bun.
La ce mă gândesc eu? Bun. Că nu am picat ăsta, dar uite ce urmează. Bun rău. Foarte bun. Se pare nucilor de cocos că în această rundă amândoi am fost foarte norocoși. Sper că și voi aveți înghețat astăzi ca să nu facem poftă. Nucilor de cocos, haideți să trecem la runda următoare. Eu am să le prima. Ce credeți că ne-a picat? Țineți-mi cum vă rog. Sos de caramel, preferatul meu. Ce? Ce ți-a picat? Sos de Tabasco, anume acesta care este foarte, foarte iute. Îmi place iute. Îmi place iute. Mie îmi place iute. Ardei roșu, jalapeno, ardei și usturoi. Mersi, Cristina, de ce l-ai luat? Are și usturoi? Da. Le Felix a picat usturoi. Nu face cum miroase. Mie place cum miroase. Acum este rândul nucilor de cocos să mâncăm înghețate dintre asta. Cum îmi place mie. Albă, wow. Wow, ce bine arată! Ce înseamnă să fii gamer, fratele meu? Vezi, nu degeaba îmi place mie înghețata asta albă. Acum să te văd cum pui sosul. Ia uitați, nucilor de cocos, să curgă sosul de ardei iute. Atâta îți pui. Ai zis iute, Cristina. Bine. Iute. Sunteți gata să curgă sosul de caramel? Eu zic să punem mai mult. Dar ce caramel ai luat? Că cam apos. Wow. Felix, haide să-i dăm drumul. Bună înghețata. Oh my god, foarte, foarte, foarte bun. Ce norocoasă sunt. Tu ai tenit să mănânci sosul ăla iute. De iute, Cristina. Foarte bun, are gust de caramele. E din ăla care se face efectul după. Aoleu. Mai mănâncă, mai ia cu sos, mai ia cu sos. Mai ia cu sos, nu pare bine că mă mușlă gâtul după. Da, între timp, eu o să mai iau puțin cu caramel. E buza, iute. Ce norocoasă am fost de data asta. Da, să zice bună că se spicăție de pe aici așa. Da, o să-mi pice... Eu le văd cele trei... Sos de căpșuni. De cele mai... cele trei pe periculoase. Sunt alea de bebe. Mâncarea de bebeluș. Ok, atunci... Haideți să vedem ce ne pică două, trei și... Oreo! Nu pot să cred! Oreo! Sos de ciocolată. Tocmai asta este că dacă tot mâncăm bine, după aceea o să urmeze numai din alea bune la sfârșit. Aoleu! Așadar, rămâne până la sfârșit să vedem ce se întâmplă. Ia uitați, nucilor de cocos, ce punem aici? Oreo crumbs? Sunteți gata? Te cheamă firmituri de Oreo. Firmituri de Oreo. Bă, dar arată bengos, Cristina. Arată șmecher. Wow, Cristina. Gata. Așa, să fie mult. Ia uitați ce înghețată drăguță am eu. N-am cam niciodată așa ceva. Încă mare de gura. Haideți să vedem cum își pune și Felix sosul de ciocolată. Este și el norocos de data aceasta, nu doar eu. Cred că este întărită. Cristina, nu mai dai ciocolată mai proaspăt. Oh my god, cum arată înghețata asta! Ia uitați ce s-a întâmplat de aici, știi cu ce merge asta? Și cu sprinkle-uri pe deasupra. Asta e cea mai tare înghețată, sincer. S-am poftă! Ia uitați ce înghețată superbă avem amândoi! Ok, haideți să-i dăm drumul! 2, 3 și... Bună! Să știi, frate! Să știi, așa mai merge. Parcă ești un copil de 2 ani. Ia, ce de mare decât sunt la 3 ani! La mine este bun. Dar mai bun este Oreo cu cremă decât așa doar asta de Oreo. Dar știi de unde sunt miturile alea de Oreo? Cu un oameni mănânc Oreo ca striturile și cineva le-a adunat. Le pune pungă. Din alea care rămân în ambalaj după ce le aruncă la gunoi? Le strânge așa toate ambalajele la gunoi și le pune într asta și după aia le vinde? Și din alea. Uite ce ne așteaptă. Sos de maioneză. Sper să-ți cadă ție. Accept orice în afară de la bebeluș. Orice în afară de la bebeluș. Pentru alea de bebeluș știu că sunt... Eu aș fi foarte curioasă să văd cum este înghețata cu piper, oameni buni. Haideți să dăm drumul. Orice, dar fără teș de bebe. Ce? Arată tu primul. Sare! Maoneză! Bă, trebuia să vorbesc despre maoneză. Nu vorbiți despre ceea ce nu vreți, că o să atrageți. De aceea, dacă vorbiți de școală, o să mergeți la școală. Vorbiți despre cocoliți dacă vreți să vă întâlniți cu ei. Oh. Ia uite cât de puțin înghețată și-o pus și uite cât m-am pus eu.
Chestiunea este că urmează să-mi pun maioneză. Nu celor de cocos, țineți-mi pumnii, vă rog! Hai de cap meu cum arată! Cristina, pune acolo la mine. Eu cred că asta ajunge, că e foarte bună. Cristina, știi ce gust o să ai pe asta? Ia uitați, asta este înghețată cu maioneză. O să cadă. De ce n-a spus de camer, Cristina? Uite, acum zic că a venit un pescăruș la noi. Mai pun o dată. Eu când ți-am zis că o să cadă... Sam, uite așa. Gata, ai de cap meu cum arată. Foarte bine, dar tu vei mânca asta. Haide, Felix, este rândul tău să-ți pui sare. Hai să vedem cum îți pui. Gata. A fost distractiv până acum. E tată cu sare. Urați-mi noroc. Haide, vreau să văd cum e. Serios? Nu-i bună. E oribilă. E strică tot gustul, nu mai are gust de înghețată. Da? Crezi că e mai oribilă decât înghețată cu maioneză? Arată foarte oribil. Nu vreau să gust! Nu vreau să gust! Ce mă fac? Nu știi că e din nou. Ajută! Cea mai rea maioneză ever! Cea mai rea înghețată ever! Dacă nu am maioneză la tub, ce credeai că e? Cu tur? Ia, uite dacă e cu sare! Credeai că ești mai șmecher? Frate, o arunc! Credeai că ești mai șmecher decât mine? Am uitat că e cu sare! Vrei? Cristina, ești tu maioneză mai scumpă decât... Tare grea a fost asta, tare rea a fost asta cu maioneză, nu încercați să ceva! Nu se apucat de pâine, că maioneza o să mă bântuie! Este rândul meu să aleg primul vileșel. Să spicetești de bebe. Bomboane de ciocolată! Nu știu că scretești de bebe. Bomboane de ciocolată! Mă doar. Sos de roșii! Sos de roșii! Și de ce mă bucur sos de roșii? Că m-am amintit și de pizza, frate! Woo! Oh my god! Ce-aș mânca o pizza? Mie îmi place mai mult mâncarea decât dulcele. Bomboanele astea de ciocolată sunt ale mele și pot să aleg să-mi pun bomboane de ciocolată albă sau bomboane de ciocolată neagră. Sos de roșii din Italia. Haide, Felix, să vedem cum îți pui înghețată cu sos de roșii. Pizza. Doamne, să știi că arată foarte bine această pizza. Înghețată. Mă amintește de pizza. Nu m-aș fi așteptat să arate doar așa de bine. Doar cu o muslină în vârf. Și acum este rândul meu să-mi pun ciocolată. E bine arată, îmi pun multe. Câte vrei să mânci? Multe. Nu uita că se pune la șold. Nu, astea nu se pun la șold. Ce facem la video nu se pune la șold. Ai dreptate. Și astea la alte. Wow. O să-ți faine. Știi ceva? Tu ai avut sprinkle-urile colorate, măcar să le am eu pe astea la alte. Ia uitați ce înghețată drăguță am eu și ia, Felix arată pe a ta. Este stat restul din... Înghețată bună versus înghețată rea. Cristina, mea acum vorbește cu mine. Nu mai amintește de pizza. Ești pregătit? Hai. 2, 3 și... ce bun e! Cum Felix nu-ți amintește de pizza? Vrei o măslină? Cristina, am crezut că dacă pun sos de roșii pe înghețată, amintește de pizza. Îmi amintește de... fruct stricat. Ce bun e la mine! Clar eu sunt câștigătoarea! De ce? Vrei? Nu. Bă, ce bună s-a arătat! Știu! Felix, mai avem 6 ingrediente. Eu zic să trecem la runda următoare. Vreau să văd cui îi pică mâncarea de bebe. Fără terci de bebe! Fără terci de bebe! 2, 3 și... Eu vreau înghețata romantică cu flori. Terci de bebe la tine, că tu îi pică mai slabe șanse. Terci de bebe! Da, da, nu orice fel de terci de bebe. Terci de bebe de prune! Am zis că e rău. Eu am să noroc mai. Tot terci de bebe. Tu ai terci de bebe de... Arată-le niște lor de cocos. De afine. Oare ce este mai rău, de prune sau de afine? Mie-mi plac amândouă fructele. Chestia este că ăsta de prune este doar prune, iar cel de afine este o combinație de afine cu banană și cu mere. N-am văzut în viața mea, stricate. Mai multe ciudățenii decât ăsta aici. Cu euri. Eu sunt prima și am să-mi pun acest topping de prune. Dar arată bine. Wow. Să-mi văd dacă e bun. Arată foarte bine.
Arată foarte bine. Ia să vedem rândul tău, Felix. Ia să vedem. Ce bine arată. Arată super. Să fie bun și la gust. Ia uitați cum curge. 2, 3 și mâncare de bebeluș. Păi bună. Da? No. E oribilă. Atunci de ce continui să mănânci? Am gustat înghețat de parte de altă. Prima oară am gustat înghețat. Știți cum e la mine? Ca și cum niște prune ar fi fost mâncate de bebeluș și după aia date afară. Am ajuns la penultima rundă. Cine este primul care își trage? Îți trage tu să spice teș de bebeluș. Da, vreau flori romantice. Flori romantice, toată lumea să țină pumnii. Piper, înghețată cu piper. Sos de căpșun. Înseamnă că o să pice la sfârșit, se bate romantismul contra bebelușul. Asta este înghețata mea, dar o ține Felix, pentru că eu trebuie să râșnițez piperul și să-i dăm drumul. Cui plac chestiile condimentate, să zic în comentarii. Ce bine arată, pe bune! Ia uitați și voi cât de bine arată, chiar nu mă așteptam să arate așa de șmecher. Felix, este rândul tău! Haideți să vedem cum își toarnă Felix sos de căpșuni. Bă, ăsta trebuie să fie fain. Yeah! Dar tu nu glumești. Yeah! Wow! Ia uitați, oameni buni, înghețată bună versus înghețată rea! Sper totuși să fie foarte interesantă, cel puțin. Îi dăm drumul? Da. 2, 3 și... Ce față ai? Ai dintr-o la piper care se lasă iute după! Se cheamă piper de firmă. Ia-ți apă. Ia-ți apă. Ce ne-ai tu pus să mai mânci? Pentru că am crezut că e bun. Gâtul meu! L-arunc. Foarte iute a fost. Am ajuns deja la ultima probă și este bătălia între romantic și bebeluș. Hai bă, Cristina, tu mi-e pagul să o iau, Cristina! Tu ți-ai făcut norocul! Nu! Flori de zahăr romantice, pline cu euri și cu zahăr. Mâncare de bebe. Da, dar măcar este de mango. Da, că tare bun trebuie să fie mango ăsta. Nucilor de cocos, sunteți gata de o înghețată romantică, dar plină cu euri și crânțănitoare? Cel puțin măcar o să arate super bine. Ia uitați! Vreau cu roz! Repede, pliți repede. Ia uite, știu ce frumos. Gata, Cristina, că scap pietrele astea, mai țin minte. Ia uitați voi cât de drăguță, este super drăguță înghețata mea, nu? Gata, de pe jos și grindină. Aha, ce faină. Haideți să vedem cum este mâncarea de bebeluș. Mâncare bio, Felix. Da, bio, da. Ai de capul meu, arată Felix ca ceva de bebeluș. Știu, că am pus în mijloc, atât putut să facă. Felix, trebuie să schimbi un Pampers. Schimbă Pampers-ul, este rândul tău să schimbi Pampers-ul. Eu între timp miros florile astea. A, ce bine arată. Îi dăm drumul să vedem care este mai bună. Dar de ce faceți mâncarea pentru bebeluș așa de... Bună, grindina. Eu ți-am zis. De ce faceți mâncarea de bebeluș așa de rea? Crezi că bebelușul nu le pasă? Mâncarea de bebeluș trebuie să fie mai calitativă decât cea pentru noi. Cum e, grindina? E rea. Mai bun era aia cu pateu. Lăsați înghețat așa cum este. Nu mai puneți absolut nimic pe ea, că este... Care a fost preferata ta? N-a fost niciuna. La mine a fost aia cu agave. Cu ciocolată. Oricum, eu m-am distrat super tare, nucilor de cocos. Vreau să ne ziceți în comentarii care credeți voi, din punctul vostru de vedere, că a fost cea mai bună și care a fost cea mai rea. Scrieți în comentarii ce mâncare să facem data viitoare. Ce mai bun. Tu vrei să mai facem probe dintre astea trăznite? Nu, vreau să facem probe normale. Cum ar fi ceva bun și ceva bun. Oricum, eu vreau să văd ce idee au nucile de cocos, așadar aștept comentariile voastre. Nu uitați, apăsați butonul de coco like. Iar noi ne vedem data viitoare! Pa!